Astăzi suntem la un nou podcast din seria RV Travel Podcast. Alături de mine îl am pe Dragoș Ghidibacă. Te salut, Mariane, și bine ai venit în noua locație a dealerului Sunlight și Deflex din București. Am luat-o pe un alt făgaș, adică am avut niște colaborări cu... Când ai spus așa că am luat-o pe alt făgaș, mă gândeam că ai luat-o într-o altă direcție. Da. Cumva, am zis cumva în alt făgaș, adică tot ce ținea de transport, doar că am decis doar să fac niște modele, să carosez niște venuri, așa cum sunt camperurile. Salutare, sunt Marian și astăzi suntem la un nou podcast din seria RV Travel Podcast. Alături de mine îl am pe Dragoș Ghidibacă. Te salut, Dragoș. Unde ne aflăm? Te salut, Mariane, și bine ai venit în noua locație a dealerului Sunlight și Deflex din București, partenerul nostru Campero, partenerul Bavaria Caravan Center, un sediu nou, modern, prin care sperăm să ajungem cât mai aproape cu modelele producătorului german din grupul Himmer, Sunlight și Deflex, la un număr cât mai mare de amatori și doritori de caravaning. Am văzut aici că sunt mai multe jucării din astea expuse pe aici. Aveți ceva în stoc și hala văd că arată nou. Eu vreau să spun că, sau vreau să-i anunț pe urmăritori că încă suntem îmbrăcați binișori, că chiar dacă suntem în buza primăverii, încă stăm în hală. După cum ai văzut, am vrut să par mai viteaz decât sunt. Am stat până la un moment dat în tricou, dar ți-am urmat sfatul și mi-am pus și eu totuși o geacă pe mine. Da, din păcate, să zicem că am avut, dintr-un punct de vedere, o iarnă destul de lungă, din păcate, în sensul că nu ne-am deplasat atât de mult pe cât am vrut și suntem noi obișnuiți, dar din fericire pentru restul societății, agricultori și pentru noi, pentru pâinea aceea de toate zilele, ca să zic așa, a fost o iarnă bună. Și mai ales că și pentru schiori, cei care schiază. Eu nu schiez, e departe de mine sportul ăsta, dar pentru schiori chiar cred că a fost bine. Prin prisma puștiului meu, care, mă rog, deja a trecut, să zicem, la perioada preadolescentină, mă mai dau cu schiurile și chiar am avut noroc de vreme foarte frumoasă la noi, cu zăpadă mult, am mers cu camperul. Asta urma să te întreb, dacă te-ai dus cu camperul sau te-ai dus cu avionul, trenul, mașina mică. Deși aveam pregătit și suplu și barca, după cum știi bine, totuși am mers cu camperul. N-a fost să fie un revelion însorit, am rămas acasă, am făcut un revelion. Ai fost de revelion? Da, imediat după revelion avem așa o tradiție. Dacă suntem în țară și nu plecăm, imediat după revelion mergem și dăm o tură de schi cât se poate la noi, dacă nu cât mai aproape în vecini. Vecinii bulgari, bănuiesc că sunt cei mai aproape de București. Vecinii bulgari și vecinii sârbi, chiar și vecinii de sorginte latină italieni, că toți vecini sunt și ei și, mă rog, mai recii vecinii austrieci câteodată. Cine este Dragoș Ghidibacă? Dragoș Ghidibacă este un pasionat de călătorii, care în timpul liceului și în timpul facultății făcea autostopul prin Europa. Când avea bani puși deoparte din colinduri și alte cele cum erau pe vremuri, își mai lua un bilet Eurorail, câte călătorii, 30 de zile în Europa și deja era lux. Puteam să călătoresc noaptea într-un tren și să dorm liniștit la clasa a doua și să plec de la München și să mă trezesc dimineața la Marsilia, pe Coasta de Azur. După care drumurile vieții mi-au scos, probabil ca tuturor norocoșilor de drumeții, niște oameni deosebiți în cale și așa l-am cunoscut unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, care
locuiește de 45 de ani în Germania și pe care l-ai cunoscut și tu, dacă ți-aduce aminte, în drum spre Düsseldorf. Da, mi-aduc aminte că... la Nuremberg, și unde am înoptat și chiar am făcut o cină tipische Deutsch, o combinație nemuritoare cu palinca noastră și vuștii germani. Și el a fost primul prieten, primul cunoscut care și-a luat un camper. Pe vremea aceea, fiica lui de 6-7 ani suporta destul de greu, ca orice copil, călătoriile lungi. Și atunci, în febra euforiei de după Revoluție, Dan venind des acasă, ca orice mic întreprinzător, a făcut cea mai tare combinație, un camper van, nu o să uit niciodată, o semi-integrată, tot un defleț era, asta mi-aduc aminte cu siguranță, că avea scrisul cu roșu, pe care avea un cârlic de remorcare și pe care avea o remorcă pe axă dublă mai lung decât camperul, în care punea tot felul de acarete, să zicem, la modă și la mare căutare în România. Și astfel călătoria cu Claudița, cu fiica lui, devenea senzație. Iar eu eram între al doilea copil, care mă bucuram de povestea asta, că făceam un popaz la Miercurea Sibiului, la ciolan cu fasole, beam o bere, probabil să făceau 3-4, ne culcam liniștiți, ne trezeam dimineața la o cafeluță undeva pe dealurile clasice, că nu era autostradă pe vremea aia, da, într-un câmp de floarea soarelui, după care ajungeam la București. După care, dacă mai chefuiam la berăria germană, se închidea cârciuma cu noi, se deschidea cu noi. Pentru că eram cazați vis-a-vis de stradă în camper. Aveați casa în spinare, la purtător. Exact. De unde vine Bavaria Caravan Center? Seamănă așa un pic cu... Adică are o rezonanță, evident, Bavaria nemțească, dar cred că are mai mult legătură cu locul din Neamț, cred că, nu cu Nemția. Exact, are cu legătură Germania. și cu locul de baștină și cu Dan, prietenul meu care stă tot în Bavaria, și cu businessul pe care l-am avut și încă îl mai am, dar mă rog, sub o altă formă, și l-am avut imediat după terminarea studiilor facultății la București. Practic, fiind născut în Piatra Neamț, mi-a venit ideea și paralela foarte, foarte frumoasă, Neamțul din Neamț cu Bavaria. După care, după terminarea facultății, am avut o agenție de turism, o franciză Marshall Turism în Piatra Neamț, am făcut transport de persoane, călătorim foarte mult România, Italia, România, Anglia și Germania. Automat, după așa zisa criză din 2008, când s-au reașezat piețele, tipurile de transport și așa mai departe, am luat-o pe un alt făgaș, adică am avut niște colaborări cu... Când ai spus așa că am luat-o pe alt făgaș, mă gândeam că ai luat-o într-o altă direcție. Da. Am zis cumva în alt făgaș, adică tot ce ținea de transport, doar că am decis doar să fac niște modele, să carosez niște venuri, așa cum sunt cum sunt camperurile, dar să le carosez în microbuze. Și am avut niște colaborări, care unele dintre ele încă le mai am, cu carosieri turci, spanioli și ulteriori români, iar lucrul acesta a demarat destul de ok și astăzi, dar mă rog, a fost punctul de apogeu, să zicem, a fost 2017-2019, când de obicei a venit o altă, așa zisă, criză, COVID-ul. Da. Iar COVID-ul a fost punctul de cotitură, să zicem, în începerea aventurii în caravaning. Practic, tu ai intrat în zona asta de caravaning la începutul anilor 2020, odată cu începutul perioadei de COVID. Exact. Am înțeles. Exact. Adică cumva ești destul de nou în industrie. Sunt destul de nou, poate printre cei mai noi, ca să zicem, și cei mai neexperimentați, dar sper să învăț de la cei mai experimentați și, în general, e o industrie care, deși cu micile, să zicem, așa zise, concurențe, comparativ cu celălalt domeniu de transport persoane, eu chiar mă simt ca într-o familie, adică
reușim să fim pe aceeași lungime de undă și să ne ajutăm între noi. Pur și simplu, cred că e un alt gen de omenie, ca să zicem așa, pasionații de caravaning, un alt tip de deschidere pe care în alte branșe, din păcate, mai rar le vedem în zilele noastre. Asta probabil că ajută și faptul că acest gen de turism este unul mai libertin, ieși în natură, te dai jos din camper, alături în camperul de alături este vecinul, evident că îl saluți, așa e frumos și așa se întâmplă în general în țările civilizate. Vedem și noi, de exemplu, că probabil ai fost la o grămadă de hoteluri în România sau și pe afară și ai văzut, ieși din camera de hotel, alături iese cel vecinul din camera de hotel și nici măcar un bună dimineața nu-ți dai. De-abia când intri în lift, mormăi acolo un bună dimineața înfundat, așa, ceea ce nu se întâmplă în camping. În camping lumea este altfel. Adică mă uitam când am fost în Germania în 2016-2017, pe Valea Rinului cu camperul meu. Eu nu știam atunci cum e treaba, dar am rămas profund impresionat de această comunicare. Feeling-ul acesta care îl ai când ești în camping, te saluți unul cu altul. Am mers împreună anul trecut la Caravansalon, a fost o experiență memorabilă, dar am mai fost acum câțiva ani, tot în locul ăla unde am stat anul trecut, cu Szilard de la Reghin și am avut o experiență de genul, uitasem un cablu. Știi că trebuie să-ți aduc un cablu de la Dominic. Ți-ai făcut un obicei. Da. Și n-aveam cablu de conectare, practic ultimul cablu de mufat. În fața noastră era un domn, un neamț, cu un Morello imens, Concord, pardon, cu un Concord. Mi-l aduc aminte, pentru că acum 2 ani eu veneam în vizită cu bicicleta pentru că stăteam în alt parking și atunci veneam de la camper cu bicicleta la voi. Da, știu, mi-aduc aminte. Așa, și fără să-i întreb, adică fără să-l întreb sau să... Dar oamenii au văzut că, omul a văzut că noi venisem, încercam să ne conectăm și nu reușeam. Nevoie. Da. S-a dus frumos, a scos un cablu de acolo, a venit la noi. Bună ziua, ăsta aveți nevoie? Da, ok, mulțumim. Evident că ne-am dus, am cumpărat un cablu a doua zi sau a treia zi, nu mai știu, și i-am dat omului. Dar asta vreau să subliniez, faptul că comunitatea asta, când mergi cu camperul într-un camping și așa mai departe, într-un camping, este altfel față de viața la hotel. Cuvântul comunitate pe care l-ai spus este exact cuvântul care definește de fapt și de drept această idee de caravaning. Această idee de comunitate, eu cel puțin mă regăsesc dând timpul înapoi la Piatra Neamț, pe Maidanul din fața blocului, unde jucam fotbal toți de pe o stradă, de la niște blocuri și poate, nu știu, unii am ajuns în cele mai diverse zone sau domenii, alții, Dumnezeu să-i odihnească, au murit pe la colectiv și doar într-un camping, comunitatea aceea, când mama unuia dintre noi spunea haideți băieți că începe Mihaela și veneam cu toții în casă sau haideți băieți că sunt gata gogoșile la mama lui Dragoș sau haideți băieți la mama lui Malu că sunt gata clătitele, da? Și ne strângeam toți de pe Maidan acolo. Exact sentimentul ăsta la într-un camping. Și știi foarte bine, dau de exemplu numai departe ediția RVFest de anul trecut, când ai văzut, mie îmi place și cred că asta cu fritata, cred că va fi un light motiv, pentru că îmi place să gătesc, da. Și culmea, întâi stătătorul de la Balotești, domnul primar, îl pomenesc aici pentru că din întâmplare am ajuns să locuiesc și eu în Balotești. El a fost primul care, auzind și știind, el s-a pus în mișcare și a făcut 3 ture de fritata și primii care au fost serviți niște nemți și niște olandezi. Dar hai să facem o paranteză, explică urmăritorilor ce e fritata. Eu știu, pentru că am gustat-o. Fritata, da, fritata știți foarte bine, marea majoritate dintre voi sau mai mica majoritate dintre voi, e omleta cu de toate, inventată de italieni și
reinterpretat în varianta mea cu ce restaurant prin frigider. Adică când vreau să plec de undeva sau ne strângem toți aceeași idee de comunitate, tu ai ceapă roșie, tu ai o slană bună, eu am o palincă bună și așa mai departe. Și atunci dimineața nu mai suntem ca la hotel, eu cu mine și cu mine, sau eu cu mine și cu gândurile mele, sau nu, suntem cu toții la o masă mare, lungă și deja acel mic dejun se transformă într-un prânz și aproape se lungește într-o cină. Și apropo de chestia asta, și la Cluj anul trecut, la Ardealul pe Roți, la fel, chiar dacă nu era camping, eram pe, cum se spune, pe asfalt, în centrul Clujului, în buricul Clujului, între cele două mari construcții, nu mai știu exact, Cluj Arena și Cluj Arena, așa. Și acolo dimineață știu că s-a făcut o masă faină acolo cu Raul, cu Mihai de la Cluj, cu Raul de la Oradea, nu mai știu cine au mai venit, au fost mai mulți pe acolo, toată lumea care era. Și la fel, aduceți aminte și la Düsseldorf. A fost internațional. Bine, la Düsseldorf a fost deja chiar... aveam seară slavă, nu? Slavonă, cu polonezi, ucrainieni, bulgari, seară francofonă mai tot timpul cu prietenul Dominic și așa mai departe. Da. Într-adevăr, cred că comunitatea, după care libertatea de a te mișca, libertatea de a fi alături de niște oameni dragi, libertatea de a fi alături de niște prieteni în anumite evenimente sau cu anumite ocazii, cu anumite, nu știu, lansări de modele, da? Asta cred că face diferența între turismul clasic, cum știți foarte bine, și caravaningul. Tu călătorești cu camperul destul de mult, din câte am văzut. Pe cât pot. Că știu că te mai sun câteodată și stai că sunt în Turcia, stai că sunt în Polonia. Câte țări, să spun, din Europa ai colindat până acum? Exceptând, nu neapărat numai cu camperul. Da, bună întrebare. Cred că dacă ar fi să o iau așa de pe coasta Orientului, să zicem așa, Turcia, Israel, Tunis. Când se putea. Când se putea, da, exact. Tunis, Europa cam toată, mai puțin Groenlanda, Irlanda și Scoția. Și din țările baltice trecă doar Belarusul. Da, și vecinii, marele urs, Rusia, adică m-am oprit la frații de la Chișinău, la frații din Republica Moldova și în Ucraina când eram mic. Da, acum dacă stau să dau timpul înapoi, chiar am călătorit destul de mult și de fapt care ar fi nu neapărat targetul meu, dar dorința mea, multe din drumețiile pe care le-am făcut cu autostopul, cu trenul, în diferite tabere, TZ, Franța, Grecia și așa mai departe, aș vrea pe cât posibil să revăd acele locuri cu copiii mei și într-un alt cadru mult mai organizat și mult mai confortabil. Exact. Acum, având campervanurile, autorlotele la dispoziție, clar că este și cu vârsta. Eu cel puțin personal, eu vreau că merg și eu mult cu cortul, dar la ora asta vreau să am confort. Adică n-aș mai putea merge foarte mult timp cu cortul, de exemplu. Adică, ok, m-aș duce un weekend, să zic, să stau pe plajă cu cortul, dar după aceea nu mai pot, adică vreau confort. Sau poate ar trebui să mai încerci și o să ai ocazia să mai încerci de la diversi producători un pop-up. Și atunci vei fi într-un cort de lux. Da, este altă discuție. Da, ai dreptate. Camperul cu pop-up este într-adevăr un confort pentru călătoria cu camperul. Pentru că am nevoie de o baie, am nevoie de un duș, de o toaletă și așa mai departe. Adică la cort astea nu le ai. Da, Când ești la 20, 25 de ani, 30 de ani, e ok.
dar la vârsta noastră, care suntem un pic mai experimentați în viață, în ale vieții, mie personal îmi trebuie aceste utilități. Da, eu sincer aș mai încerca dormitul pe izopren și în sac de dormit ca în studenție, dar culmea, generațiile noi, adică copiii mei, nu știu dacă măcar ar avea această curiozitate să încerce și atunci automat știindu-i și învățându-se și ei cu un anumit confort, pe care, așa ca o mică paranteză, nu l-au avut de prima dată, că și primele mele experiențe au fost cu niște rolote second hand și au fost cumva cam pe nepusă masă, cam pe nepregătitelea și de multe ori au fost, ba s-a rupt un mic buton de la toaletă, ba s-a terminat gazul din butelie, adică n-au fost de la început chiar foarte confortabil. Ăsta, să zicem că a fost un dezavantaj dintr-un punct de vedere, dar cred că a fost un avantaj, că s-au învățat cu ce e mai rău. Iar acum, învățându-i cu niște campere noi, autorolote destul de noi, sunt super ok și super încântați când știu că trebuie să plecăm. Copiii tăi și altora care călătoresc cu camperi, cu părinții, vor fi generația de mâine, de rulotiștii de mâine. Sigur că ne dorim cât mai multă lume să vadă acest gen de turism și în România, pentru că este cu totul la parte. Chiar dacă se spune că o autolotă e scump și de închiriat și de cumpărat, mulți fac comparația cu all inclusiv. Nu are nicio legătură, crede-mă. Adică tu știi despre treaba asta. Sau poate doar făcând o paralelă, are legătură în sensul că tu chiar ai un all inclusiv, în sensul că tu poți să stai oriunde vrei tu, cu ce oameni dragi vrei tu, în cele mai pitoriști zone și cu ce priveliște vrei tu. Și din punctul ăsta de vedere ești peste all inclusiv, pentru că poți să-ți faci vacanța oriunde. Dacă se apucă să vină un ciclon, o Katrina, o Marina undeva, am foarte mulți prieteni care au schimbat macazul imediat și din Elveția s-au refugiat în Sicilia și atunci i-au continuat cu la Vita e Bella și nu și-au stricat vacanța sub nicio formă. Ai vrea să revezi anumite locuri unde ai fost în tinerețe, dar cu camperul, bănuiesc. Ți-am mărturisit, nu ți ascund faptul că e una din dorințele mele, în sensul că vorbim cu copiii mei și povestindu-le, că de multe ori copiii te întreabă și pe vremea ta cum era, cu toții cred că avem, și am văzut din întâlnirile noastre, grosomodo avem cu toții copii între anumite vârste preadolescentine sau, mă rog, adolescentine. Și atunci e firesc, copiii sunt foarte curioși și întreabă, dar tu la vârsta ta când le mai zici, atenție că miroase puțin a prăjitură, că stai prea mult pe telefon și te cam prăjești. Asta e aluzia mea la faptul că ar trebui să fie mai atent la chestia asta. Da, pe vremea ta ce făceai? Și atunci ascultai radio. Ascultam radio la un Walkman, bineînțeles, un Sony, care ținea foarte mult el pe drumul și încep să le mai povestesc. Ei adoră poveștile astea și atunci, mai mult decât atât, am observat că de cele mai multe ori când le dau o temă și le-am povestit ceva, ei caută, cum a fost de exemplu anul trecut. Fiica mea, Tea, deși are 22 de ani, e puțin mai comodă. Ca fetele, să zicem că pe distanțe scurte e ok, pe distanțe lungi mai strâmbă din nas. Și atunci mergem și noi mai ca băieții, să zicem mai mult, iar aici am bucuria de a primi traseul de la Luca. Adică el știe pe unde am fost, unde am povestit și zice, ba mai mult decât atât, aș vrea să vedem și asta unde n-ai fost și hai să experimentăm. Ori asta cred că e cea mai mare bucurie, cel puțin, nu știu, din punctul meu de vedere, când vezi că un copil are interes pentru o țară, pentru o cultură, fie ea că e gastronomică, fie ea că e istorie sau așa mai departe, și vine la tine cu niște idei noi de locuri și de aici ies niște excursi și niște experiențe extraordinare, cum a fost Lefkada, spre exemplu, la noi. Dau un exemplu, anul trecut. Foarte bine că îți place să călătorești, evident, și cu camperul. Eu mă bucur pentru toată lumea, sau când aud de oameni care călătoresc și cum ești și tu, ți-am spus,
te mai sunam, sunt ba în Polonia, ba în Italia, ba în Grecia, ba... Nici nu mai știam. Până la urmă am ajuns să scriu pe WhatsApp pe unde ești, poți să vorbești și așa mai departe. Asta mă bucură foarte mult că oamenii călătoresc. Cum ai ajuns să faci un business din treaba asta cu autorulotele? Da, bună întrebare. Cu ajutorul gazdei noastre, să zicem, Robert, de la Campero. Practic, după cum ți-am spus, în perioada post-COVID, luând în prima autorulotă un hobby pe dublu, după care mergând la ceva mai mic, eu vânzând mereu microbuze noi, am văzut nu neapărat o oportunitate, dar am văzut un trend și am simțit că piața, toți prietenii care vorbeam și cu foarte multă lume întâlnindu-mă în cercurile transportatorilor și nu numai, am simțit această nevoie de a evada pentru familii în natură cu autorolota cu camperul. Aducându-mi aminte de prietenul meu Dan, am făcut eu primul pas pentru mine, pentru familia mea, după care totul a venit cumva de la sine. Iar automat familia, tot copiii au fost cei care m-au împins să fac pasul spre o autorulotă nouă, având mai multe rulote. L-am cunoscut pe Robert de la Campero, care pe vremea aceea era la Suceava, era vecin, ca să zic așa, eu fiind la Piatra Neamț. Și în 2024, la târgul la Caravan în Boat Salon din București, la a doua ediție care s-a ținut la Hala la Minor, atunci a fost într-adevăr o conjunctură ideală în care am zis, gata, e momentul. Am văzut-o pe Black Beauty, ca să zic așa, Dragoste la prima vedere, un Sunlight T68 negru, ediție Adventure Edition, și zic, bă, asta e a noastră. N-are sens să mai amân evenimentul, că e a noastră. Și atunci, neavând în prealabil, să zicem așa, a fost pur și simplu... Dragoste la prima vedere. Dragoste la prima vedere și veniți cu copiii și au zis, da, gata, am decis să o achiziționez. Îi mulțumesc foarte mult lui Robert pentru că a fost așa pe nepusă masă, adică doar am dat un avans, după care a avut puțină răbdare cu mine ca să definitivez și eu cu leasing-ul, după care am, exact ceea ce ziceam, ideea de comunitate, am avut din partea lui un ajutor, exact ca la un frate mai mare, el având experiență, fiind de câțiva ani dealer Deflex și Sunlight, și am început efectiv să vând și eu aceste produse. Deci, practic, noi avem un joint venture care probabil puțină lume îl mai are, și atunci, el nemai având partea de rent, eu am venit cu ideea și el m-a susținut ca modelele mele să le folosesc pe partea de rent ca și niște demo-uri, adică nu facem chiar un rent excesiv, facem un alt tip de rent, un rent, să zicem așa, mai de weekend sau mai ocazional, în care oferim clienților posibilitatea de a testa un drive test pe care puțini dintre dealeri îl au. Și am și o semi-integrată și un camper, un Sunline 600X Cliff, și atunci ne armonizăm foarte bine în această relație. De aceea, automat, pasul următor a venit din partea lui în 2025, când la următorul târg am făcut a doua achiziție, 600 Cliff X fiind un nou model apărut atunci, și automat și el a venit cu ideea de a deschide a doua reprezentanță în București, eu mutându-mă din 2008 în București, și atunci am pus, să zicem așa, împreună bazele unei colaborări, sperăm să fie cât mai fructuoase și cât mai la lung în continuare. Practic, colaborarea noastră constă în faptul că eu mi-am asumat partea de rent cu Bavaria Caravan Center,
partea de consiliere pentru partea din clienți care vor să-și vândă camperele, rulotele, autorulotele second hand mai vechi și automat vor să le reînnoiască cu ceva nou din portofoliul Deflet Sunlight, ultimele modele și practic împreună încercăm să participăm la cât mai multe evenimente, să fim cât mai prezenți în piață și să fim cât mai prezenți și alături de tine, pentru că și tu ești nu ascund față de nimeni, și tu ești un canal de publicitate și unul dintre promotorii acestei industrii și îți mulțumim pe această cale pentru oportunitatea pe care ne-ai oferit-o. Încerc să fac ce pot, cum pot, cât pot. Încerc să ajut industria asta cu ce pot eu. Îmi place foarte mult să mă aflu printre asemenea jucării, adică am așa un feeling care e de nedescris, adică nu pot să exprim în cuvinte cum mă simt în momentul în care sunt la un salon, sunt la un dealer și așa mai departe, să le văd, adică îmi dă o stare de bine. Știu ce zici, este exact adrenalina aceea când după o zi ploioasă, după un sezon de ninsori, după neieșit, în momentul când te urci la volanul camperului, ai dat cheie, îți pui ce muzică vrei tu, deja simți fiorul și știi că toată lumea e a ta. Ăsta este de fapt și de drept, să zicem așa, light motivul și fericirea pe care cei care practică, să zicem, acest tip de turism sau acest sport, da, au binecuvântarea de a trăi, de a experimenta pe propria piele și împreună cu cei dragi. Că și singuri când mergem e ok, dar e mult mai frumos când mergem împreună sau ne întâlnim cu toții la un capăt de traseu și facem, știi bine, un foc de tabără, o cină sau un mic dejun cu o fritata memorabilă. Da. Cum vezi tu, Dragoș, industria asta de caravan sau fenomenul ăsta de caravaning în România la ora actuală? Este încă o mare provocare, pentru că, după cum bine știți și mulți dintre noi sau alte vorbitorii pe care ai avut invitați în podcasturile și în reportajele tale, o simt pe propria piele. Adică la noi, practic, putem vorbi încet, încet de un fenomen, nu mai suntem în clasa 1 când nu știam dacă vorbim sau nu de un fenomen, dar încă suntem departe de ceea ce înseamnă cultura acestui tip de turism. Și aici îți dau doar 2 exemple. Încă clienții noștri sunt, cum am fost și eu, nu se pregătesc din timp, adică nu au acea cunoștință sau acea educație în a-și pune un camper în producție din timp, nu a sta pe ultima 100 de metri și nu neapărat de a vâna niște stocuri, dar în România, în momentul de față, ca peste tot, de fapt, stocul vinde cel mai mult, dar pe de altă parte, când faci un astfel de un acest tip de achiziție, practic e la o casă, că de aia se cheamă motorhome, e o casă pe roți. Și atunci dacă vrei să ai casa cu veranda ideală, cu spațiu care să-ți ofere confortul ideal dorit de tine, de soție, de copii, de cel drag de lângă tine, chestiile astea nu le faci chiar așa pe nepusă masă, le faci cumva în timp. Ei, în România, din păcate, încă genul acesta de clienți este încă un procent foarte mic, predomină tipul de client emoțional, care face achiziția într-un moment de emoție, că e Paștele, că e Crăciunul, că e ziua soției, ziua prietenei sau pur și simplu gașca de prieteni s-a lărgit și atunci el a rămas ultimul care cocheta cu ideea sau nu și s-a trezit că vrea și el, dar împreună cu tine, împreună cu ceilalți colegi din industrie, ne-am înhămat la un drum și vreau să cred că o să mergem cu multă răbdare departe și dacă ne ținem ca în orice chestie, ca în orice business, ca în orice
încercare, da? Dacă ne vom ține de această idee, și vom crede până la capăt, vom ajunge și noi cum sunt polonezii, vă dau un exemplu. Să sperăm, totuși, e o distanță destul de mare, un ecart destul de mare între noi și polonezi la ora actuală. Imens. Ei au inclusiv producători care sunt celebri, adică nu celebri, dar au ajuns să vândă inclusiv în Germania, care e cea mai mare piață. În serie modele consacrate cu omologare europeană, deci exact. Produse de serie, ceea ce, din păcate, în momentul de față în România, nu avem niciun producător care să aibă un produs de serie omologat european. E foarte adevărat și îmbucurător că au apărut în ultima vreme o serie de producători, de carosieri, care s-au nișat ori pe genul de vehicule de expediție, ori pe genul campervanurilor, care sunt mai ușor de realizat, dar, din păcate, în momentul de față, comparativ cu industria minibuselor, unde pot să zic că încă mai activez și știu, aici sunt deja niște producători care au niște modele consacrate cu certificat de origine, cu COC, și care participă an de an la târgurile de profil Busworld Bruxelles. Să sperăm că viitorul ne va aduce și un astfel de carosier care să facă pasul la un produs omologat european. Da. Și apropo de târguri și de expoziții, știu că mergeți la târguri și la expoziții. Bănuiesc că și anul ăsta Bavaria Caravan Center va participa la probabil cel mai fain festival, vorbim de RVFest 2026, unde Campero, Robert, și-a anunțat prezența. Bănuiesc că și tu vei fi în stand acolo cu noi și te așteptăm cu drag. Cu siguranță da, adică și Robert e foarte deschis și în ciuda, să zicem, situații economice generate de aceste mișculații politice la scena internațională, care, din păcate, din nou la noi se răsfrâng printr-o prudență destul de excesivă a clienților. Adică nici legislația nu ne mai ajută foarte mult vis-a-vis de niște... Dintr-un punct de vedere este ok că nu mai sunt niște anumite beneficii pentru firmele care nu aveau un obiectul de activitate, dar totuși achiziționau un camper și aveau niște deduceri, pentru că nici în Europa, să fim serioși, nu există aceste deduceri. Vom încerca să participăm la tine cu siguranță 100% la cât mai multe evenimente, pentru că, practic, tu știi cel mai bine, acest gen de eveniment se desfășoară pentru clienți, pentru piața din România, dar nu se poate desfășura fără ajutorul tău, fără ajutorul celorlalți organizatori da, de evenimente din diferite zone ale țării și, bineînțeles, fără prezența noastră a celor din industrie. Eu asta zic, că e bine ca să existe un conglomerat, să existe o emulație între partea de client și partea de business, să fie o colaborare și asta se poate face la o expoziție, dar cred că mai bine se poate face și la un festival, pentru că acolo ai altfel interacțiunea. La o expoziție e foarte bine că există expoziție. În toată lumea asta sunt expoziții care sunt normale și utile, dar și festivalurile au rolul lor în această emulație între clienți și partea de business. Fără doar și poate e o simbioză indispensabilă. Adică, clar, un festival este de prezentare, să zicem, a noilor modele, e o chestie de informare și o chestie de respect față de piața din România, e o chestie de respect în care un dealer își arată respectul față de clienți și prezintă noutățile, dar ai foarte mare dreptate, după mine, festivalurile
sunt acele perioade și acele... Te corectez Da, un pic pentru te că ai rog. spus că festivalurile sunt, nu, târgurile sunt, expozițiile sunt pentru asemenea, Da, da. pentru asemenea evenimente, iar festivalurile, cele în natură, care practic ne adună lângă un foc de tabără Și la o fritata. și la o fritata și la un pahar de vin și la un pahar de vorbă, sunt cele mai bune perioade și cele mai bune mijloace de socializare și practic atunci schimb cel mai bine cu un client care, sau un posibil client care nu e stresat. Nu e stresat de timp, nu e stresat că e sâmbătă și are o programare nu știu unde sau că îi sună telefonul. El a venit să stea liniștit 2 zile, 3 zile pe perioada festivalului, să se simtă bine și atunci, într-adevăr, discuți în cele mai mici sau mari detalii absolut tot. Și îți dau un simplu exemplu. Cred că ultima autorulotă de aici e a unui astfel de prieten, că mie nu-mi place să spun clienți. Clienții trebuie să la piață. Aici nu e o piață. Deși... În industria asta, eu cred că posibilii clienți devin automat prieteni. Exact. În mare parte. Asta este marea diferență. E un business, dar în care de fapt în acest business e o întreagă familie. Adică nu există clienți sau există în ghilimele doar în momentul când emiți o factură și încasezi. Dar aici trece dincolo. Pentru că tot din experiență îți spun, nu cred că este vreun colaborator de-al nostru, vreun prieten, cineva care doar cu un sfat l-am ajutat sau ne-a ajutat într-o anumită zonă din țară sau pe o anumită problemă și să nu ne sunăm când trecem. Uite, aici ai exemplu târgului de la Düsseldorf. Când ai plecat și te-ai cazat în ghilimele, ai stat peste noapte la prietena noastră de la Arad. De la Arad. Da, o doamnă de nota 10 inimoasă, care și eu dacă aude că trec până Arad și n-am sunat-o, mă ceartă rău de tot. Nu mai zic că am trecut și nici nu m-am oprit sau am uitat. Deci mai bine nu zic. De-aia zic că comunitatea în această industrie este cheia. Și practic de aici devine totul, pentru că și eu mă sfătuiesc tot timpul cu un client sau un client care știe că vrea să vândă ceva și sună la noi și mă bucur cel mai mult în momentul când sună, ne cere sfatul. Băi, am testat, de exemplu, un 4x4, dar are o baie care cumva mi se pare mică. Ce a apărut nou? Păi stai că apare acum nou. Vei vedea la salon un 4x4 semi-integrat, cum n-a văzut Bucureștiul, și pe 3,5 tone și așa mai departe. Că și aici e un trend, acum am deviat puțin la trenduri. Deci contează foarte mult și ne bucurăm foarte mult când clienții noștri, când prietenii noștri vor să facă o nouă achiziție sau să fie ajutați în a-și schimba camperul, sună pur și simplu să se sfătuiască cu noi. Aici vreau nu să mă laud, dar vreau să spun că eu am văzut modelul, l-am și filmat, l-am și prezentat pe canalul de YouTube. Este un model într-adevăr de excepție. Recunosc că mi-a plăcut și mie destul de mult. E cel mai căutat model în momentul acesta în Europa și a trebuit să ne luptăm până în ultima secundă ca să aducem acest model în 2 variante, de 3800 și de 3500 de kilograme, adică atât pentru posesorii de B cât și pentru ceilalți posesori de C, sau sperăm într-un final de un B extins să vedem când se va armoniza și legislația noastră și așteptăm cu drag să vadă pe aceia dintre care nu au reușit să ajungă la Düsseldorf sau la Stuttgart, să-l vadă fizic și doar s-a uitat la prezentarea ta, să-l și testeze live. Vreau să revin la treaba asta cu închirierea. Eu, acum niște ani de zile, am făcut niște evenimente, s-au numit degustare de camper. Și chiar vreau să reiau acele evenimente. Ideea era ca eu să fac un program, mergem cu camperul un weekend și să vând acest program firmelor de închiriere. Atunci n-a prins. Acum am mai discutat cu câteva firme de închiriere, deja au altă deschidere,
Dacă vrei să participi la acest program, eu voi face un program și mă gândesc la o ieșire pe la crame, pe la puncte locale gastronomice, să vizităm orașe. Idei sunt foarte multe și sper să te alături acestor degustări de camper, mai ales că ai și autorulote de închiriat. Cu siguranță da, e o idee foarte bună. Probabil că la momentul respectiv, după cum vorbeam înainte, piața din România nu era la un nivel de înțelegere, de liniște, de căutarea unor astfel de experiențe. Știi foarte bine că în vest, începând cu Franța, Italia, se practică foarte mult și de foarte mult timp genul ăsta de turism cu camperul, unde stai în Via Omului, faci o degustare de vin, practic ai o cazare free, vezi niște locuri noi, încerci niște produse proaspete, noi și practic e un mod de a cunoaște o zonă. Pe lângă istorie și arta culinară face parte tot din istoria zonei. Cu siguranță zic da acestui tip de acțiune, exact. M-aș bucura ca parte din clienții mei, adică eu să fiu un susținător și o să încerc pe cât posibil cu toate contactele noastre să promovăm și noi pe canalele noastre acest gen de acțiuni, pentru că, repet, tipul nostru de rent e un rent cumva nișat pe cei care nu au închiriat sau au închiriat, dar și-au dat seama că un anumit tip de autorulotă este prea mare pentru ei și atunci ar încerca și ceva mai mic. De aceea, ca să zicem așa, ideea pe care am mers anul acesta împreună cu Robert a fost, am încercat să aducem camperi și niște semi-integrate mai mici, de dimensiuni mai mici, pentru că ăsta este un trend în Europa. Dacă nu ai 4 persoane sau un 7,4 metri pentru mulți dintre cei doritori să meargă cu camperul, pentru prima dată s-ar putea să le se pară o experiență puțin stresantă, pentru că e gabaritul și atunci Grecia, Italia, chiar și România, parcatul devine puțin stresant. Iar un camper de dimensiuni mai mici, dacă care oferă același număr de pat, același confort, da, calat puțin mai mic, atunci s-ar putea să le fie foarte interesant. Și tocmai de aceea ar fi acest tip de acțiuni ar fi ideal din punctul nostru de vedere, ne-ar ajuta foarte mult să facem nu neapărat un minim de 3-5 zile, ci și un weekend, o degustare de vin, să vizităm cramele din Dobrogea, o anumită păstrăvărie, un anumit, nu știu, producător local de babic, de whatever, pentru că în țara noastră avem atâția oameni minunați care știi foarte bine că oriunde ne ducem din Bucovina până în Maramureș sunt foarte primitori. Avem o țară frumoasă care cred eu că merită descoperită, mai ales că noi cu camperele nu avem nevoie de cazare, adică putem să ne mutăm de colo-colo foarte ok. Eu lucrez, îți dezvălui acum în premieră, lucrez la un plan în care să fac niște trasee cu niște puncte de interes unde putem sta, unde putem degusta un vin, putem mânca la un punct local gastronomic și așa mai departe, plus vizite la niște obiective turistice. Toate le voi anunța la timpul respectiv și evident că voi cu firmele de închirieri veți fi primii care veți afla despre aceste programe și poate reușim să facem niște ture faine, interesante. Este o idee foarte bună și ți-am zis, din perspectiva noastră, ai toată susținerea, pentru că este un win-win. Deci faptul că putem face niște tururi ghidate și să promovăm România, anumite zone din România, anumite puncte gastronomice, anumite zone geografice, ne ajută foarte mult pentru acest gen de rent, pentru că, revenind la diferența România versus țările vestice, sezonul de rent este destul de nișat. Și atunci, într-adevăr, genul acesta de acțiuni ar aduce, mai ales pentru generația tânără, care ei sunt foarte plimbăreți de felul lor și ar pleca în orice weekend peste tot,
da, și în alte locuri, practic ar fi cea mai mare reclamă pentru noi și cel mai mare ajutor în a avea o perioadă de rent mult mai mare pe tot parcursul anului. Să nu fim limitați la vacanțele de copiilor de Paști, intertrimestriale, vară și Crăciun, ci avea weekenduri dedicate diverselor zone, festivaluri, whatever, ceea ce este în afară ceva la ordinea zilei, acest gen de tururi ghidate. Simt că dacă stau cu tine și povestesc, cred că am putea sta ore întregi la povești, pentru că ești un povestitor bun, dar din păcate trebuie să ne oprim, că timpul, ne gândim și la timpul urmăritorilor. Dragoș, îți mulțumesc pentru faptul că ai avut timp să stăm de vorbă, pentru faptul că ai descoperit un pic către urmăritorii RV Travel, ai descoperit un pic ce înseamnă Bavaria Caravan Center. Mulțumesc pentru timp și sper să ne vedem cu bine la RV Fest 2026. De-abia aștept deschiderea oficială a tuturor evenimentelor din acest an și să avem cât mai multe evenimente împreună și împreună cu cât mai mulți camperiști și viitori camperiști care vor să descopere acest gen de turism. Din punctul nostru de vedere, ai toată deschiderea mereu și la fel clienții noștri sunt bineveniți oricând pentru un sfat, pentru un drive test, pentru o mică părătură, pentru că această locație, n-am apucat să spun prea mult, nu o să mă lungesc, practic e un all-in, avem și zonă de service, avem și zonă de magazin, zonă de prezentare de showroom și vă așteptăm cu toții în număr cât mai mare. Mulțumesc, la revedere! Eu îți mulțumesc, pe curând!